Mateașilor, bine ați venit la noul update. Da, bine. Și atunci avem ceva nou. Ce ți-a zis doamna? Când i-ai zis? Că îmi dea. Când i-ai zis că ți-am măzgălit o sabie. Da? Ia uite-te aici, de ce n-am văzut eu cum mor? E asta super șmecheră. Hai să vedem și la... Hai să vedem și la coșul de gunoi. Băi, dar du-te mă și lasă-mă. Ce e asta aici? Da. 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 Și ce mai căutăm? Da, ia uite-te. Ia să pun banii aici. De unde a apărut asta? Gata. Acum o să o închiși. Ușa, haide. O să pun și... Știu eu că dumneavoastră și mie... Da. Poți să pui banii chiar aici? Da. Și avem ceva. Nu? Ceva de extraterestri. De ce nu mă lasă să pun? De ce da? Trebuie. Păi unul așa, unul acolo. Ia uite-te, ce s-a... Ăla vrea numai pe acolo. Nimeni. Și aici ce să facă, mă? Și aici ce să faci? Da. Eu? Camera asta sau? Asta e cu dressing. Ce? Să dă ca la proprii. Ia uite-te asta. Director. La 4 luni? E bine? Da. Să se Ia. învețe cu clima pe acolo. Poți eu? Zic să se învețe cu Poți să clima iei. pe acolo. Asta și poți să o schimb dacă vrei. Uite așa. McDonald's E o vreme ca cum a fost astăzi pe aici. Pirat. Pe timp de iarnă și Am la ce oră scris. sau vară, nu știu. La ce oră se întâlnește Da. acolo? Da? Hă? Da? Că eu sunt mai cu Azovski. La ora 3 dimineața zici că e Da. ora înserat cu baterii Da? la murg așa. Numai Uite așa, aici avem un tomberon. toată noaptea. Nu e Avem un întuneric, tomberon. tu înțelegi că acolo e Da? Are gol. Ia uite-te. aproape de pol. Da? Înțelegi? Da? Nu era. Dar cel mai nașpa e în Suedia. Acolo e iarna minus 30 de grade. 30 de Da. Și hai să fugim cât mai repede. Haide, haide, haide. Stai așa. Da? Ultra, ultra. Este ultra, ultra secret. Păi, ia uite-te, pot să pună 1. Ar trebui să pun și ăsta. Păi nu Poți să sar pe card? În garaj? Încălzit? Da. Da. Da? Da. Să lasă afară, nu știu, lasă... Ce? Are Da. ăla, cum zice... De Da. sistemul ăla de încălzire. Da. La stop, la autobuz. Știi? Autobuzul șerif.
autobuz din ăsta ca să oprești ea. O pornește din când în când. Motor. Da. Ca să spawnez mașina. Cum ar fi asta? Stai să pun viteza și 55. 55. Da. Niciun workout. Se vede acolo ceva? Da. Ia. Ca aici. Da. Nu pot să intru. Să nu mă... Sper să nu mă baneze. O să iau și o... Ceva? Asta nu mai e, că Da. pământul de flori unde nu l-ai? Afară. Da. Hai să le ducem la aeroport. Ce? Hai la Mex. Hai la Mex și nu vei regreta. Bă, închis scrie, închis. Bă, ia să merg la Burger Band, să merg. La Canto. Oh my god, este închis. Și atunci de să mai mănânc la măta. Da? Ia să aleg mai repede. Taci. Nu auzi nimic. Ai nevoie de o cartelă. Uite cartela asta. Și te teleportezi. Asta e aici, că nu. De canto, de pian, de chitară. Mă duc cu bicicleta. Cu stai. De un an, de 2, de 3 ani. Da? La câte... Și... Da? De dansuri. Să mai... Ai fost toată sus acolo? Nu că merge? Biblioteca înainte, mai porțile și te duceai și stăteai sus. Da. Adică, de fapt, este bibliotecă. Este jos dreapta. acolo, Da. pe dreapta. Și sus avea sală de lectură. Ah, o fi și acum, dar are mai multe săli, Da. care e de Uitați, pian, de... campioni. de Uite că pot să iau asta, cartela. de canto, Că am greșit locul. de muzică, de... Luam cartela. Și deja mă duc. Ia? Să mai aude și muzica asta. Să mai aude și muzica asta. Gata, m-a dus. Bă, dar câte skin-uri mai Unde la sunt? biblioteca acolo e de actorie. Mamă, dar câte skin-uri mai sunt? Ai auzit? De actorie e jos. Haide. Hai, ce Biblioteca scrie? acolo. Unde sunt cărțile. Iată-te. XOX. XOX. Activate chamber. Se aude Sifi acum. experiment after Calabi Repetau. Titon. Ia, au și de asta de Wow. teatru, știi? Ia. Nu pot. Neapărat să cânte muzica asta. Eu mă întorc jos. Ia. Și se aude și muzica asta. Nu vrei, tati? Și te dau la teatru? Și se aude și muzica asta. Pinguială nu-i trebuie. Păi și la teatru e zbenguială. Fotbal, să alege. Da? Ce La avem? teatru e zbenguială. Își consume energia. Chiar.
Păi da, mă, dar ce? Nu merge mintea sau ce? Pot să fac camera asta cu extraterestri, RTT. Uite. Ia să vedem. Păi da. Pian. Nu pian, nu? La pian? Îmi dau la punctele speciale, viață. Da, Aha, da. Bătaie, bă. da. Ăla la pian. Nu? Da. Aici, aici. Aici. Și dacă dai la pian, știi și la orgă să... Când Ca se și formați. măcar acum. Îl fac lăutar. Nu? Da. Bă. Astea sunt noi. A, uite, o manicură. Aha, știu, ia. Se mai aude și muzica asta. Da. Da, se auzi poate ea și eu. Dar se aude și muzica. Mamă, dar câte manicuri sunt aici? Că sunt foarte creepy, super creepy. Mamă, dar ce creepy e! Ia să dau aici și să mă gliciuiesc. Să văd ce se află. Opa, opa, e ce avem aici. Salonul ăla Deci avem o cameră de supraveghere. de evenimente care este... Ce să pe fac? Cuza Vodă, ăla pe Ups. dreapta. Aici? Așa? Lângă aia Așa? cu fierul al ziare. Da, Care au da. vilele astea. E tot al lui Machidon. Așa? Am fost acolo ca să-i... Acțiuni. El are generator, are acolo, știi? Avem o Are, cameră da, de da, supraveghere. Și are generator de curent acolo. Și vrea să Mamă, și aici tragă curent, act something. știi? Și transformatorul e aproape de Lucoil. Păi, 580 de metri, 600. Trebuie să ia de cablu. de pe hartă. Și plus săpatul cu excavatorul până acolo. Îți dai seama câți bani? Machidonul ăla? Da. Dar nu știu ce mai Machidon e. sau țigan? Machidonul ăla, da. A fost cum e acolo. Dar nu știu cum îi zice vorba. Da. Cum mai are ceva în oraș, Da. nu știu cum are. Cu ce se mai ocupă el. Mi-a zis Pane, dar nu Da. știu. Stai să mă gliciuiesc înapoi. Ia să pun un pătuț chiar aici. Și, mamă, dacă câte manicuri devin foarte creepy. Poate să sar. Mamă, dar ce scary e. E super creepy. Ia să așteptăm cu liftul. Nu mai țin. Hai să așteptăm Mateia. Nu? Până se aude și muzica asta. De aceeași marcă. Așa? Fix unde am pus eu. Și acolo, vis-a-vis, Câte o tot unde a comoară fost plină cu benzinărie, băneți. iară vrea să deschidă. Tot așa. Baron, nu știu ce e. Da. Baron, nu baron. Cred că v-a plăcut episodul Mateașilor. Să nu uitați să rupeți butonul ăsta de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Și hai să închid și ușa. Am cuiat-o. Am măsurat, da, cât
Acum mă gliciuiesc și Cam eu. nu trebuie, știi? E de am măsurat cu o roată de aia, știi? Hai să luăm și noi. Care are metraj, știi? Cartul? Motor. Mergi cu ea, te duci cu roata, știi? Ca să-i jefuiesc bomba. Bomba, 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 bomba. Ia și cartela cu mine. Ia și cartela cu mine. Și o jefuiesc. Ia să intru și aici. Da. Gata. Nu pot să aștept prea mult, că trebuie să... Ia să... De safe-ul. Bă, uite, am găsit safe-ul. Îl jefuiesc. E tare ca piatră. Bă, a devenit din ce ce mai creepy. Hai să mă așteptăm. Cine a fost acolo? Tot de Dumnezeu. Steaua? Am scăpat. Dar are și niște V-a camere plăcut de episodul, acolo, materialilor, să tot nu uitați să rupeți butonul de like, să apăsați și Am pe văzut. subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările, să nu mă baneze, sper. Da? Da? Altul. Da? Avem aici un buton. Nu pot să apăs? Alt citros. Hă? Ăla. Și Îi dăduse Ionuț, avea un tun de ăla de căldură pe motorină, știi? da? Cu, tot așa, cu un prumut. Wow, pot să întorc și asta? Pentru unde îi construia, Da. unde mai făcea el de asta. Și l-a făcut uitat. Mamă, știi? dar Și-a ce adus aminte. autobuz șmecher mai Era e. frig, știi? Dar aveam sobă noi acolo. Tot așa, de-aia Sper că da, v-a plăcut episodul acesta. Trebuie să stai mai Da. mult acolo să... Deci am terminat.